Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, mai exact perioada cuprinsă între 11 și 17 mai inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, totuși este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi și, desigur, nu pot începe această lectură, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase și prin fiecare gest și gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Cum de-al minteri, toți cei care sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, în felul acesta nu veți pierde niciuna din lecturile pe care eu le public. Cum, desigur, este nevoie de susținerea voastră într-un simplu like sau hype, da, această nouă unealtă pe care ne-a adus-o YouTube, creatorilor de conținut ca și mine, în așa fel încât voi să vă puteți exprima plăcerea și susținerea față de, în cazul meu, față de mine și de munca pe care eu o fac aici pe canal. Este totul gratuit, așa că unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Și acum, dragilor, haideți să trecem la energia voastră din această nouă săptămână de mai. Se pare că avem parte de o schimbare și un progres, iar asta vă va ajuta să creșteți foarte mult. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că există un moment, sau cel puțin în această săptămână, în care ieșiți dintr-o etapă, dintr-o situație ușor instabilă pe care ați traversat-o în ultima perioadă, așa că ajungeți cumva la mal, începeți să vedeți țărmul, ca să spunem așa, chiar dacă drumul până acolo a fost unul destul de agitat. Poate ați trecut prin tot felul de schimbări, de mișcări, de adaptări, dar cumva lucrurile parcă încep să se așeze și apare o direcție clară în fața voastră, în așa fel încât voi nu vă rămâne altceva de făcut decât să înțelegeți că ați avut acele resurse necesare să mergeți mai departe, chiar și atunci când totul părea să nu fie atât de sigur. Astfel, ce se întâmplă în această săptămână? Începeți să vedeți susținere, începeți să vedeți regenerare, calm, chiar poate și în acele lucruri mici, aparent poate jucăușe sau neimportante, care nu fac altceva decât să vă arate că răspunsurile de multe ori nu trebuie forțate. Este mai mult o energie în care voi simțiți că vă ancorați, că vedeți lucrurile mai clar, că începeți să acționați mai practic, mai înțelept, ați învățat să vă bazați pe ceea ce este real, pe ceea ce este prezent, în așa fel încât în această săptămână să vă reconectați foarte profund cu natura voastră, cu felul vostru de a fi și până la urmă, cu energia vieții. Că viața nu este doar lapte și miere, și e construită cu de toate, ca o mâncare bună, în care punem câte un pic din fiecare condiment, ca ea să iasă cât mai gustoasă. Nu, dacă dau un exemplu așa mic, dacă am mâncat piper gol, n-am putea să-l mâncăm, nu? El singur, dar dacă îl atașăm într-o mâncare, o să vedeți cât îi schimbă gustul și chiar devine și benefic. Așa că, dragilor, energia voastră este una care începe să crească și care vă îndeamnă să vă agățați de acele lucruri simple. Acele lucruri simple dar reale. Iar asta este un lucru important și să nu mai neglijați ceea ce aparent nu are importanță.
Important, cred, pentru voi este că ați găsit malul, iar de acum încolo să vedeți exact ce este de fapt real și că de multe ori răspunsurile, soluțiile pe care noi le căutăm sunt mai aproape decât ne-am putea imagina vreodată. Și stau aceste răspunsuri chiar în acele gesturi mici și nesemnificative sau în acele lucruri simple care nu prea ies în evidență. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru voi, dragilor din Fecioară, în săptămâna 11-17 mai. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Nu știu dacă aveți legătură cu Zodia Leu. Prima carte a căzut exact ca la Zodia Leu. Asta a fost așa o mică observație. Dragilor, avem așa un 10 de bâte, soarele. Uite că și aici avem în Zodia Leu la soare. Un paj de monede și spânzuratul. Haideți să le clarificăm, aici avem surpriza săptămânii. Haideți să le clarificăm și să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Fecioară, 10 de bâte. Le vom pune așa pentru că așa au căzut. Clarificăm soarele pentru dragii mei din Fecioară. Clarificăm soarele, te rog. Interesant aici. Stați așa, le voi lua decât, dar sunt foarte multe. Haideți să mai încercăm. Sunt foarte multe. Clarificăm soarele pentru dragii mei din Fecioară. Clarificăm pajul de monede. Foarte multe. Clarificăm pajul de monede, te rog. Clarificăm spânzuratul. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei din Fecioară. Bun, o vedem la final. Și acum, haideți să începem. Partea de muncă. Avem așa un 10 de bâte, 3 de spade, pași de spade și un 9 de bâte, dragii mei. Există ceva care vă dezamăgește legat de locul de muncă, legat de colaboratorii voștri sau de activitatea de la locul de muncă, de colegi sau șefi. Acest 3 de spade îmi vorbește despre acea situație în care există ori anumite probleme, ori anumite dezamăgiri, ori anumite conflicte la locul de muncă. Sau probabil că o colaborare nu prea merge așa cum voi v-ați fi așteptat. Este o dezamăgire vis-a-vis poate de un coleg, de un șef, de un colaborator, de un proiect important care, din păcate, nu a avut succesul scontat. Posibil să fie și o lipsă de sprijin care să creeze anumite tensiuni, care să-ți afecteze munca. Pe de altă parte, acest 10 de bâte îmi spune că sunteți destul de încărcați. Sunteți destul de încărcați, parcă mergeți legați la ochi așa și nu știți pe unde vă duceți, supraîncărcați de responsabilități, de foarte multe sarcini de dus sau pur și simplu de o situație care te cam presează. De un termen limită există o presiune foarte crescută la locul de muncă și chiar dacă voi vă faceți datoria, munciți, parcă nu se mai termină, să spunem așa.
Este de asemenea posibil ca unii dintre voi tocmai să vă fi chinuit din greu să faceți un curs, să începeți, nu știu, să vă, din punct de vedere profesional, să vă dezvoltați, să construiți ceva stabil, să fiți dispuși să învățați ceva nou, să munciți pentru asta și chiar e posibil ca acest curs sau specializare să fi muncit foarte mult pentru ea. Doar că aici există o dezamăgire. O dezamăgire care, așa ca o mică veste bună, să spunem așa, nouă de bâte îmi vorbește foarte mult de perseverență. De perseverență și de faptul că trebuie totuși să vă mențineți poziția și să nu vă lăsați, cum să spun eu, doborâți de aceste dezamăgiri. De ce? Pentru că nouă de bâte este un îndemn de a finaliza ceva. În cazul de față, de a finaliza un proiect, de a finaliza, cum să spun eu, aceste provocări neașteptate care vin pe partea asta a muncii și să fiți atenți și să nu vă lăsați doborâți de aceste obstacole. Pentru că în această săptămână, cred că sunt două lucruri importante. Aceasta e cheia importantă pentru voi pe plan profesional, să rezistați și să fiți perseverenți. Chiar dacă simțiți poate epuizare posibil, chiar dacă există un pic de stres din cauza tuturor acestor responsabilități, să mergeți înainte și un lucru important, aș spune, să acceptați totuși posibilul ajutor care poate să vină din exterior. Așa că chiar dacă lucrurile, să zicem, poate nu se mișcă într-un ritm la care voi v-ați fi așteptat, luați-o pas cu pas pentru că totuși veți putea reuși. În schimb, pe partea bănuților avem un sprijin care bănesc posibil a venit ori din familia mare, de unde proveniți poate, sau în general de la persoane foarte, foarte cu care voi aveți o legătură foarte strânsă. Dacă nu de sânge, adică o legătură chiar foarte strânsă. Avem aici o regină de cupe care este cineva care de fiecare dată e acolo când aveți nevoie. Reprezintă zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, cineva care încearcă oarecum să vă ajute, are o anumită generozitate și oferă o anumită resursă, chiar dacă e posibil să nu vă ceară nimic în schimb, ci pur și simplu să vă ajute, lucruri care vă dă un optimism aparte. Avem acest 10 de monede care îmi vorbește de o stabilitate financiară, să știți, chiar pe termen lung. Adică nu este doar un câștig temporar, este ceva stabil vis-a-vis de o resursă sau poate chiar de o proprietate. Da? Există sprijin din partea familiei, poate indica desigur și o moștenire în unele cazuri. Cert este că pe partea asta a bănuților există motive în care voi să vă simțiți optimiști, să vă simțiți bine. Poate unii dintre voi, mai ales și care aveți poate și un ascendent în leu, cu atât mai mult. Soarele ne arată faptul că situația financiară este stabilă și posibil chiar în creștere dintr-un venit constant. Da? Sau dintr-un proiect foarte profitabil, chiar puteți face ori o achiziție importantă care să-ți aducă un pic de confort, cum ar fi, de exemplu, o locuință, o mașină, lucruri utile pentru viața de zi cu zi, dar există o claritate în modul în care gestionați banii și lucrul ăsta va aduce o energie pozitivă. Tocmai de aceea vedem că începeți cumva să vedeți țărmul. Pe partea relațională avem un paj de monede. Aici voi puteți să fiți și un 10 de spade. Ce vă necăjește pe voi așa de tare? E vorba de relații, de cuplu. Acum, haideți să vă spun un lucru.
E posibil. Eu îmi fac datoria și vă spun. Acum, fiecare adaptează în funcție de situația sa. Acest paș de monede, în prima fază, îmi arată o mentalitate ușor juvenilă, ușor adolescentină, ca să spunem așa. Posibil pentru unii dintre voi să fiți în faza aia de început de relație, da? Sau în faza în care relația intră într-o etapă de construcție practică, în care poate azi vreți să vă faceți planuri pentru viitor, vreți să construiți ceva împreună, să investiți în stabilitatea relației voastre. Dar de ce apare acest 10 de spade? Este posibil ca ori voi, ori persoana de interes să pună mai mult preț pe aspectele practice și să fie mai rezervată vis-a-vis de emoții, adică să nu le arate. Să pună accent mai mult pe bani, mai mult pe, pe orice altceva, mai puțin pe gesturi emoționale. Iar asta poate să ducă la, la momente de criză, momente dificile. 10 de spade, să știți că nu arată neapărat numai despărțiri, arată o suferință emoțională. Arată o dificultate în a trece peste ceva din trecut. Ce este de asemenea interesant, faptul că avem acest 9 de monede, un 9 de monede care îmi spune totuși că există unul dintre voi încearcă să-și păstreze independența în relație. Încearcă să aibă propriul său spațiu. Și asta poate crea o distanță emoțională între voi. Și atunci fiecare trăiește prea mult în lumea sa. Din câte vedem aici, avem monede, avem spade, dar nu avem cupe. Ori unul dintre voi, cum am mai spus, are o atitudine juvenilă, adolescentină, nu are maturitatea necesară de a se, de a se încadra sau de a-și dori cu adevărat o stabilitate. Iar asta doare pentru că cumva nu există, sau chiar dacă există sentimente, ele nu se văd. Ele nu se văd și atunci automat apare această suferință emoțională. Este probabil, în mare parte, tind să cred că este vorba despre acele relații care au mai avut loc cu ceva timp în urmă și care s-a încercat reîncălzirea ciorbei, ca să zic așa. Acum depinde de fiecare. Voi trebuie să adaptați care din voi doi este persoana care nu renunță la independența sa. Depinde foarte mult de fiecare. Și cei care sunteți singuri, sunteți într-o săptămână în care luați o mică pauză și bine faceți. Avem zodia Săgetător și avem Spânzuratul. Dragilor, Spânzuratul mi-l arată pe Neptun și implicit zodia Pești. Asta ce îmi spune? Poate să aibă legătură cu voi, aveți lună, Venus sau poate ascendentul în Pești sau chiar în Săgetător. Sunt două arcane majore destul de importante, nu este nimic anormal că sunt împreună, pentru că mie mi-arată pentru voi, cei care sunteți singurei, că e o perioadă tare bună ca voi să vedeți și să înțelegeți relațiile din trecut, ce lecții ați învățat. Și e posibil chiar în această săptămână să decideți să nu intrați imediat într-o relație, ci să vă acordați timp pentru a avea această claritate emoțională. De ce? Pentru că este nevoie, cu moderație aici, această săptămână chiar vă poate ajuta să, în tot acest timp,
să vă echilibrați viața emoțională, să fiți atenți, în primul rând, pe dezvoltarea voastră personală, pe ceva ce vă poate v-ar fi plăcut să faceți de-a lungul timpului și n-ați făcut, sau pur și simplu ca voi să căutați acele relații liniștite, echilibrate, persoane care nu vin cu drame și care nu vin cu conflicte constante. Surpriza săptămânii, avem un 4 de cupe și un 3 de monede. Dragilor, surpriza săptămânii vine în primul și în primul rând legată de alte persoane, de un proiect în comun, de o reevaluare. Acum e posibil ca voi să intrați la un moment dat pe parcursul acestei săptămâni așa într-o fază de nepăsare, de plictiseală, sau de reevaluare, așa cum am mai spus, de nemulțumire, să fiți așa un pic mai ursuzi, mai lasă-mă ca să te las. Dar ce este important? Faptul că există anumite persoane care vă pot scoate din această stare cu acest 3 de monede, o muncă în echipă, da? Sau poate o colaborare care să vă scoată din această stare, care să vă ajute poate la un proiect pe care voi vreți să-l dezvoltați. Deci există persoane care chiar vă pot scoate sau vă pot face să înțelegeți mult mai bine, de fapt, cam cum stă situația. Sau poate să găsiți soluția colaborând cu alte persoane, conectându-vă cu alte persoane. Hai să vedem care este poarta care vi se deschide și ce mesaj vine pentru voi. Și avem poarta învățării, educație, cunoaștere, studiu, masterat și dezvoltare. Nu este întâmplătoare această carte. De ce? Pentru că, așa cum bine am văzut, cel puțin pe partea asta a muncii, există într-adevăr dorința de a termina ceva, un studiu, ceva care poate să fie legat, cum am mai spus, de un curs, de o specializare, de tot ce ține de dezvoltarea voastră pe viitor. Așa că, într-adevăr, în această săptămână vi se deschide această poartă a învățării și, așa cum am mai spus, cu 9 de bâte, încercați, dacă voi considerați că este bună pentru voi, nu vă lăsați doborâți de obstacole și continuați să terminați ceea ce voi ați început și pentru acel lucru pentru care voi ați consumat energie, timp și muncă mentală, desigur. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această nouă săptămână de mai. Vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.